Din panoul de administrare accesăm secțiunea Angajați. Click pe Adaugă angajat. Introducem nume, prenume, număr de telefon și e-mail. Selectăm o poză din calculator. Setăm opțiunile necesare angajatului. Selectăm serviciile pe care le va presta. Selectăm culoarea cu care acesta va apărea în calendar. În final indicăm programul de lucru. După finalizare, angajatul va apărea în baza de date și în calendar.